Un tânăr de 23 de ani din Șibou a suferit leziuni grave după ce mașina în care se afla a intrat într-un stâlp de iluminat public. Accidentul s-a petrecut în data de 14 ianuarie, în jurul orei 20:30 de minute, când un tânăr de 21 de ani din Zalău a condus un autoturism pe strada Traian din municipiu, însă nu a adaptat viteza de deplasare la condițiile de drum, carosabil acoperit cu polei, a pierdut controlul asupra direcției și a intrat în coliziune frontală cu un stâlp de iluminat public. Potrivit reprezentanților IPJ Sălaj, în urma impactului, un bărbat de 23 de ani din Jibou, pasager pe locul din dreapta față, a suferit leziuni grave.